Cum vă spun bună seara ca Ion, nu ca Ionela? Mai pe scurt, dacă aveți impresia că Moldova a uitat de dumneavoastră, încercați un an să nu plătiți impozite. Și eu aș mai aminti. Acum, la fel cum și bomboanele care au fost împărțite de acești doi băieți minunați la începutul show-ului, așa sunt și diferite tipuri de orgasmuri. De exemplu, astmatică, geografică, Aici. matematiciană, Mai mult, plus. religioasă, Doamne. criminală, Dacă te oprești, te omor. cheerleader, Dai. profesoară de engleză, Oh, yes. Oh, good. tip manager de proiect, Nu te opri, continuă. profesoară, Da, așa, pe acolo. Corect, perfect. dezinformată, Ce e asta? De ce? Ce faci? clarvăzătoare, Simt că vine. negativă. Nu. Și la sfârșit, ca și show-ul nostru, pozitivă. Da. Браво! Имитировать оргазм легко. Ты попробуй симитировать эрекцию. Загоревшую библиотеку не могли потушить неделю, потому что люди постоянно возвращали книги. Вегетарианец. Это старинное индейское слово. Означает хреновый охотник. Cu cât mai mult eu privesc știrile, îmi dau seama că să fugi trebuie nu din țara asta, de pe planeta asta. Bunica mea a fost odată în sushi bar cu mine și sweater-ul ăsta ele l-au împletit. Желтый цвет к разлуке, подумал я, глядя на ее зубы. Mulțumim!